Împărăteasa noastră, cea prea bună, și nădejdea noastră, născătoare de Dumnezeu, primitoarea săracilor și ajutătoarea străinilor, bucuria celor mâhniți și acoperitoarea celor necăjiți. Vezi nevoile noastre, vezi mâhnirea noastră. Ajută-ne, ca pe niște neputincioși. Hrănește-ne, ca pe niște străini. Necazurile noastre le știi. Dezleagă-le precum voiești, că n-avem alt ajutor afară de tine, nici altă mângâiere bună, ci numai pe tine, Maica lui Dumnezeu, ca să ne păzești și să ne acoperi în vecii vecilor. Amin. Prea curată Doamnă și Stăpână, de Dumnezeu Născătoare Fecioară, care poți face tot binele, primește aceste cinstite daruri, care se cuvin numai ție, de la noi, nevrednici robii tăi, ceea ce ești aleasă din toate neamurile și te-ai arătat mai înaltă decât toate făpturile cerești și pământești. Căci pentru tine a fost cu noi Domnul Puterilor și prin tine am cunoscut pe Fiul lui Dumnezeu și ne-am învrednicit de Sfântului Trup și de Preacuratul lui Sânge. Pentru aceasta, fericită ești în neamurile neamurilor, ceea ce ești de Dumnezeu fericită, mai luminată decât heruvimii și mai cinstită decât serafimii. Și acum, prea sfântă stăpână, de Dumnezeu Născătoare Fecioară întru tot lăudată, nu înceta a te ruga pentru nevrednicii robii tăi, ca să ne izbăvim de sfatul celui înșelător și de toată primejdia și să fim păziți, nevătămați, de toată lovirea cea veninată a diavolului. Ci, până în sfârșit, cu rugăciunile tale, păzește-ne pe noi, neosândiți, ca prin paza și cu ajutorul tău, fiind mântuiți, slavă, laudă, mulțumită și închinăciune pentru toate, să înălțăm unuia în treime Dumnezeu, ziditorul tuturor, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.